Bine m-ar găsi, prieten, ce calendar, ce zile. Știi, ca în cartea aia faină a lui Eric Stone, Agonie și extaz. Doar că noi am plecat de la extaz către agonie și pur și simplu suntem cumva așa un fel de nu știu ce, ajunși în nu știu unde. Și nici măcar în ce timp. Știi, mă uitam la nebunia asta cu Schengen-ul. Pe de-o parte, trebuia să intrăm în Schengen, avem totul tehnic. La politic nu stăm noi cel mai bine, dar arătăm țara din Uniunea Europeană care stă foarte bine sau impecabil la politic. Dar mai puțin nordul Europei. Bun, pe de altă parte văd că Europa a sărit în capul Austriei și pe bună dreptate, pentru că Austria are o problemă fundamentală. Nu poate gândi geopolitic. Bă, sunt de acord. Nu suntem premianții Europei. Bun, nici noi, nici bulgarii. Dar nici voi. Că până la urmă noi n-am avut la guvernare un Haider cu Partidul Libertății, un partid extremist. Au fost așa niște ciriplici de ăștia, niște hamsteri ideologici, da? Vadim Tudor și etc., dar n-au fost la guvernare niciodată să facă ei guvernul. Bun, și atunci dacă punem păcatele, facem un clasament al păcatelor, parcă totuși ar fi trebuit să gândiți geopolitic. Geopolitic de ce? Păi geopolitic pentru că dacă stai bine cu ușalele către est, te prinde curentul. Și când te prinde curentul, te prinde vântul ăla, vifornița aia rusească. Băi, și nu mai scapi. Faci lumbago, decenii, secole. Da? Noi am avut un lumbago de ăsta vreo 6-7 decenii. L-am gătat de-abia în decembrie 89. Fii atent cum se potrivesc lucrurile astea. Da? Și atunci te gândești, unde vom fi noi poi mâine? Da? Unde o să fiu eu poi mâine? Eu, românul, ăla, bulgarul. Da? Pentru că poi mâine, dincolo de titlul ăsta al filmului, discutăm despre un Consiliu European. Un Consiliu European în care se vor face eforturi și de o parte și de alta. Și de ce este important să vorbim despre asta? Să înțelegem mecanismele, dedesubturile și să încercăm măcar să vedem așa un pic, să dăm la o parte cortina, să vedem ce ne așteaptă. Pe de o parte, România va merge acolo, președintele Iohannis va merge acolo și va insista să fie pus pe ordinea de zi conflictul ăsta, dacă vrei să zici, și este un conflict într-adevăr, între România și Austria pe tema Schengen. Da, Austria a votat într-un fel ilegal, adică să înțelegem. Este ca și cum eu trec pe roșu, da, și vine milițianul și spune, băi, n-am văzut dacă ai trecut pe roșu sau nu, era totuși parcă băteam verde, dar tu n-ai bască astăzi. Și atunci România a zis, n-am bască să trăiți, știți, eject. Pe de altă parte, va veni însuși cancelarul austriac, va merge la Consiliul ăla European în încercarea foarte, foarte perfidă și cred că rentabilă politic, din păcate pentru noi, din fericire pentru ei. De ce? Știe foarte clar, s-a și anunțat intenția președintelui Iohannis de a pune pe tapet chestiunea Schengen. Ei bine, va veni cu un fel de cupolă de aia, cu un fel de capac pe care îl pui deasupra curcanului când vrei să-ți entuziasmezi musafirii, și va veni tovarășul cancelar austriac și va spune, păi asta se poate discuta așa, lăsați-l un discurs de 2-3 minute, dar discutăm de tema migrației. Și în tema migrației punem așa o subtemă mică, la subsol, cu litere mărunte, ok, chestiunea Schengen-ului oricum nu mă interesează, pentru că, și aici vine nebunia, de fapt, nu România este ținta Austriei. O să zici, cum poți să spui așa, antiromânule? Ei bine, nu. Ce a făcut mai perfid Austria? Austria vrea să protesteze și protestează și cere Comisiei Europene să facă un nou cadru pentru oprirea migranților ilegali. Da? Nu poate să spună, da, dar s-au scăpat, în discuția cu Eugen Tomac, ați văzut-o, cred că aseară, ok? S-a scăpat cancelarul punând alături, cu o nemernicie de nedescris, drama refugiatului ucrainean care fuge să-și salveze copilul de la viol, să-și salveze viața, da? Lângă migrantul ilegal care vrea și el până la urmă, să vedem, o viață mai bună, apoi cu ajutor social, cu muncă mai vedem noi. Ok? Știe că a făcut gafa. Și atunci cere Comisiei Europene noi cadre legislative pentru oprirea migranților. Și se răzbună pe România. De fapt, nu se răzbună pe România. Face o chestie mult mai mărșavă. În loc să-și dea el foc pe românește, da? În fața Comisiei Europene să protesteze, dă-i să meargă așa, vine
ia România, ia Bulgaria, le leagă bine cu veto ăsta, le dă foc și zice, eu, cancelarul, protestez. Cam asta s-a întâmplat ca să înțelegem unde este nedreptatea. Trebuie să mergem și în partea alaltă. Trebuie să mergem în partea altă să vedem noi ce avem de reparat. Pentru că dacă noi aveam carne pe os, dacă ne făceam reformele alea adevărate, ăștia nu mai aveau ce comenta. Da? Și când zic carne pe os, gândiți-vă așa, credeți că dacă era Danemarca în locul României, ar fi avut curaj, tupeu, etc., cancelarul să facă acel drept de veto? Eu zic că nu. Nu uza de dreptul de veto. Bun? Și atunci, speranțele sunt către Consiliul European de poimâine. Atenție, sunt speranțe 1 la 1.000.000. Am văzut postarea lui Dragoș Păslaru, l-am și sunat. Am zis să intrăm mâine, să se recească un pic lucrurile, să putem comenta la rece. Că așa la cald ne enervăm, dăm cu teatra în buna, clopul de pământ și de fapt e un fâs. Da? Ce zice Dragoș Păslaru? Vreau să fie clar pentru toată lumea că pe 15 decembrie, adică poimâine, Consiliul European poate să întoarcă decizia Consiliului JAI de a nu accepta România și Bulgaria în Schengen. Dacă în concluziile oficiale ale Consiliului se menționează o frază în care să se spună ceva de genul România și Bulgaria trebuie să adere la Schengen în 2023, fără să se spună exact cum, că acestea sunt prerogative de discuție într-adevăr la un alt nivel, dar dacă se spune doar atât România și Bulgaria trebuie să intre în 2023, este suficient pentru a întoarce decizia Consiliului. Am avut îndoieli, am corespondat un pic așa cât am putut. Până la urmă, după discuțiile alea de la Strasburg, practic, asta este o ultimă speranță, este un pai pe care, nu știu, înecatul, România și Bulgaria, înecații, o să-l primească sau nu o să-l primească. Și aici sunt niște lucruri. Pur și simplu, ce ați văzut astăzi și am văzut cu toții la Strasburg, acea ședință în care, nu-i așa, să vină Parlamentul să spună, să audă jelania bulgarilor și românilor, ei bine, n-a fost o ședință. Au fost câțiva oficiali și în rest, oficiali europeni, și în rest români și bulgari eurodeputați. Să mă ierte partidilii, dar mie mi se pare că a fost o lamentație, o benevolenție, o lăcrămație și până la urmă a fost o ședință de terapie în grup pentru români și bulgari. Un fel de sărbătoare a consolării. Hai, mă, ziceți și voi. Hai, ok, aveți interese politice, hai să vă mai transmită și pe voi televiziune. Ce am văzut acolo, v-am spus, lamentație-o, benevolenție. Sigur, spunând lucruri frumoase despre cum ar trebui să ne integrăm, despre unitatea europeană, despre. A intrat și Ylva Johansson, da, comisarul european, care a spus foarte clar, atenție că facem cadouri Kremlinului. Nu este cazul ca în luna cadourilor, da, știm că e luna cadourilor, să facem cadouri lui Putin. Ei bine, astea sunt niște juisments, pot să le zic aprecieri poscoitum, pentru că la cât de tuturututuț am fost, tuturututuț am rămas. Tuturututuț. Nu există în dicționar, am inventat cuvântul pentru că îmi place să fac cuvinte, eu și James Joyce. Da? Bun. Ce am văzut urât? La un moment dat era o doamnă, cred că de la PSD, Avram. Da, fosta gazetăriță. Da? Și a început discursul. Și îi se spune, știți, colegul dumneavoastră ridică un cartonaș albastru. Sunteți de acord să-l acceptați? Ca să înțelegeți ce e la cartonaș albastru. În practica Uniunii Europene, în Parlamentul European, de fapt, da? De exemplu, tu ții un discurs. Și eu vreau să completez ceva la discursul ăla în timpul discursului tău. Și ridic cartonașul albastru. Președintele de ședință te întreabă, uite, German a ridicat cartonașul albastru, ar avea ceva de comentat. Sunteți de acord să-i dăm cuvântul în cadrul cuvântului noastră? Da, sunt de acord. Și fata, doamna Avram, a zis, da, poftiți. S-a ridicat un alt europarlamentar român, a vorbit românește, n-am cunoscut moaca, da? Care, acolo în văzul tuturor, doamne, dar știți că sunteți la guvernare, de ce nu faceți așa? Ce faceți cu Aurescu? Băi, băiatule, chiloței se spară în familie. Dacă n-ai mașină de spălat, cumpără-ți una. Să te duci la Strasburg, să-ți iei tu chiloții să-l faci standard, este o măgărie. Cum să zic, în momentul ăla, dacă eram președinte de ședință, mă ridicam, da, și ziceam, băieți,
după ce vă certați, discutăm. La revedere, la reventindio. Adică atâta pricepem noi de cum se face politica. Știi? Că noi toți zicem, bă, că noi suntem aici de Europa de 1000 de ani, de 2000 de ani, noi, Sfântul Andrei, a venit și a fost primul președinte al României, Decebalus Perscorilo, ăla, Burebista, tot. Voi credeți că Burebista degeaba a tăiat vinul? Viile. Le-a tăiat pentru că au văzut cu cine are de-a face. Și acum, da, se răzbună ADN-ul ăla lui Burebista, ălora care răbdau, au intrat în sevraj pe vremea lui Burebista și au intrat în Parlamentul European. Adică, pur și simplu, fără să gândești. Îți dai seama, băieții ăștia care intră așa, intră ca să-i vadă șefii de partid. Nu stai, ai văzut ce au făcut la aia, pe lista aia? Ha, i-a dat-o. Și atenție, eu sunt un om care n-a votat niciodată cu PSD-ul. Cu stânga nu voi vota niciodată pentru că eu sunt de dreapta. Eu vă spun așa, îmi asum. Asta nu înseamnă că dreapta nu și-o ia atunci când merită. Și asta nu înseamnă că stânga nu este lăudată atunci când merită. În momentul ăsta, dreapta a făcut o mare porcărie. Da? Și o spune German, da? Un om de dreapta. Nu se face. Ai ceva de spus? N-ai decât să vii că și așa mergeți toată ziua la televiziune și vă dați în gură, n-aveai decât să-i spui în țară, nu în fața altora. Lucrurile astea nu se fac. Exact cum, știi cum seamănă? Ca și cum ai venit la mine în vizită și eu m-aș certa cu nevastă mea. Și încep acolo, ăla zice, bă, bețivule, eu zic, curvă, porcării. Și tu cum te-ai simțit? Așa, un pic. Te-ai uitat la nevastă ta și zice, știți, ne-a lăsat cățelul singur acasă. Mai venim pe la voi, la revedere. Pa, la ăștia nu mai venim niciodată. Ceva genul ăsta au făcut ai noștri, unii, să nu exagerăm, să nu ducem discuția, au făcut la Strasburg. Atâta știm, băieți. Atâta știm. Mergem mai departe. Mergem acum și bruftulim și stânga și dreapta, pentru că l-am auzit pe Dan Nica. Dan Nica, cu un discurs de alea, de zici că era Horea Cloșca și Crișan, era în 3 în 1, ca șamponul, da? Plecat la înalta curte, nu se știe, ăștia plecau la Viena, Dan Nica cred că era mai aproape de Istanbul. Bun. Doamne, și discurs și de noi suntem mândri că suntem români. Bă, băieți, discursurile astea nu țin în Uniunea Europeană. Știi, a existat un ministru al apărării german care trebuie să-și dea demisia, acum câțiva ani, când a zis el la o chestie, eu sunt mândru că sunt german. Care e meritul tău că ești german? Care e meritul tău că ești român? Că s-a întâlnit un spermatozoid cu un ovul aici, în spațiul ăsta, dacă se întâlnea în Congo, ce era? Sau dacă erau prin, nu știu, prin Antarctica, mari cercetători, ăia care ți-o da viață. Adică, de unde până unde ești mândru? Da, discursurile astea de 0 bani. Da, ăsta, din câte știu, la PSD. Au venit liberalii au venit, deci că jucau acasă, pe terenul propriu. Și s-au gândit ei, cumva, ca la fotbal, băi, 5% dacă suntem acasă ne dă arbitru și 5% ne dau ăștia, care galeria. Da? Ei bine, nu e așa. Au intrat cu un fel de revanșă, Ei vorbeau la ședințele lor de partid. Lucrurile nu se fac așa, băieți. Poate că Iohannis nu este cel mai bun președinte pe care l-am avut. Poate nu e cel mai tare politician. Dar prefer discreția lui Iohannis din ultimele zile și toată lumea se întreba, unde e Iohannis? De ce nu iasă Iohannis? Să vedem satârul, să taie porcul, să taie vițelul, să facă friptură, să dea populației mici și bere, să ne răcorească. Ei bine, nu. Eu cred, sau mai bine sper, mai corect sper, că în culise diplomația românească cum să zic, se bate, măcar nu pot zic face ce trebuie, că s-ar putea să fie târziu, dar măcar se bate. Discuțiile astea se fac în șoaptă. Atunci când ai un anumit conflict, și există conflict, nu uita că Hurezeanu a fost rechemat de la Viena, ăsta e un gest, este primul pas către ruperea relațiilor. În momentul când îți rechem ambasadorul, distanța dintre rechemarea ambasadorului și primul pas spre ruperea relațiilor diplomatice se îngustează, este atâta. Discutăm despre un conflict. Da? Sigur, batiță pe țambal, în surdină, dar este conflict. Nu uitați că există companii de stat care și-au retras banii de la băncile austriece. Ceea ce este o mare porcărie, o să vă spun de ce, pe matematică. Nu vă spun cu emoții sau de asta. 1/3 din datoria publică a României este finanțată de bănci austriece. 1/3 din cele 132 de miliarde de euro. Pune cineva din țara asta, facem o chetă să punem undeva la 40 de miliarde de euro ca să scăpăm de băncile austriece?
Eu m-aș mira să avem succes. Noi n-am fost în stare să luăm 11 milioane de euro, da? Ca să recuperăm, să cumpărăm cumințenia pământului al lui Brâncuș. Așa că mai ușor cu, vai, facem, dregem, noi românii, noi dacii. Băieți, numai ho, pe românește. Bun? Acum trebuie să vorbim despre unde greșește totuși Austria, pentru că suntem în mijlocul unei controverse. Și în controversa asta, cele mai spurcate controverse, cele mai spurcate, sunt alea în care fiecare are dreptatea lui și dacă e separat, poți să zici așa, tu ai dreptate sau tu nu ai dreptate, tu ălalt ai dreptate, tu ălalt n-ai dreptate și toate sunt niște adevăruri. Vine Austria ca să vedem unde a greșit. Dom'le, migranți. Vin migranții prin România. În România, când au venit, iară spun și spun și spun, până se traduce și în germană, au început să plângă. La noi vin undeva la 1,3% din migranții ilegali. Ok? Exact partea pe care a admis-o în Schengen, da, exact în partea aia au crescut cu 170% migranții ilegali. La noi au scăzut cu 43%. Astea sunt rapoarte europene, Frontex. Nu sunt făcute nici de Nicolicea, nici de Bode, nici de Iohannis, nici de Ciucă, sunt făcute de Frontex. Da? Adică acea agenție europeană sau unitate europeană care se ocupă cu securitatea granițelor. Bun? N-ar avea niciun interes să spună, vai ce sfinți sunt românii. Adevărul că noi avem cu Republica Moldova, da? Unde nu sunt refugiați, sunt 1 milion de cetățeni români, mai avem cu Ucraina, unde nu ai ce comenta pentru că trebuie să-i primești pe refugiația, indiferent dacă au acte sau nu, că ea fug ca să nu moară, nu mai stau să-și caute buletinul când vâjie bombele, și ai cu Ungaria, ai cu Serbia, care e foarte bine păzită și oricum sârbii n-au chef să vină în est, că ar zbura și ei, conform tradiției lui Tito, undeva prin Elveția. Mergeți la Zurich, de exemplu, sau în Berna, și o să vedeți că 1 din 5 ospătari, dacă e mai în vârstă, că acum la a doua generație, da, este din fosta Iugoslavie. Înțelegeți? De acolo sunt. Asta este. Bun. Și atunci vine Austria și cataloghează toate documentele europene drept fix-pix. Adică chelea de pe cremuș pe românește, pentru că nu-i trecut de 12 noaptea și n-am voie să vorbesc porno. Bun? Deși gândesc. Să știți că eu recunosc că gândesc foarte porcos în momentele astea. Bun? Și vine, aruncă la pământ, aruncă la coș tot ce spune Uniunea Europeană, doar ca să crească Nehammer, cancelarul, în sondaje. De pe locul 1 s-a dus pe locul 3. Bun. Și atunci te gândești așa, ok, și cu mine ce faci? De ce trebuie să fiu o victima sondajelor tale de opinie? Bun. Și cu întrebarea am rămas, pentru că el a zis, mă opun. Veto. La revedere, pa. Unde a ratat România? Și de ce este mai important să vorbim unde a ratat România? Pentru că noi avem niște datorii, înțelegi? Niște restanțe. Niște restanțe pe care, cum să zic, lucruri de care ne-am bătut joc. Și o să vă arăt niște tăieturi din ziare. Sună urât. Bun. Mai întâi și mai întâi. Da? Acum vreun an, în Panorama, terminalul de gaze naturale lichefiate pe care România îl visa în portul Constanța, o poveste care va rămâne doar pe hârtie. Atât. Băi, la trecut pe hârtie suntem best of the best. Da? Bestiali. Ok? Uitați-vă la autostrăzi pe hârtie, că nici nemții n-au chestii de alea. Când e vorba să le facem? Păi, dom'le, n-am găsit ștampila. Nu-mi dă ministerul, da? Guvernat de unul de-a meu din guvern, nu-mi dă avizul. Și zici, bă, da, nu vă întâlniți în ședința de guvern. Ba da, și ce faceți acolo? Noi discutăm, dezbatem. Suntem țara în care studiile de fezabilitate costă mai mult decât lucrarea. Despre asta vorbim. Și amintiți-vă când a fost o ședință comună de guvern la Oradea în 2003 sau 2004, când era Adrian Năstase, premier, da? Și au zis ei că fac un fel de autostradă care să meargă din Debrețin, partea ungurească, să vină până la graniță, și de acolo Satul Mare, Baia Mare. Wow! Toată lumea craci în sus de admirație. Ei bine, în timp ce ungurii erau la 20 de kilometri de graniță cu autostrada, noi încă nu terminasem studiile de fezabilitate. De ce? Nu pentru că nu știuia să scribălească pe acolo.
dar avem o lege a licitațiilor în care dacă faci aia, apoi îi dau în judecată și vine la cu 2 lope și o roabă și ce, da, și eu vreau să fac autostradă. Păi știți, nu, domnule, ai făcut caietul de sarcini, nu știu cum, te dau în judecată. Cât durează la români? La români durează, tată, că nici acum nu-i sigur dacă suntem monarhie sau republică. Ok? Bun. Și terminalul de la Constanța s-a dus. Apoi vă arăt o oportunitate în Grecia. Băi, Grecia a luat 167 de milioane de euro pe un terminal de gaze care va merge și cu hidrogen. România stă cu gazoductul Brua gol. Roxana Petrescu în 21 iunie. Noi, Brua. Unde am mai auzit eu de Brua? Băi, Brua e o chestie strategică, mâncați așa. Dacă iau ăștia gazul, nu te poți încălzi la brichetă. Bun? Și atunci, ia să vedem unde am mai auzit noi Brua. O chestie strategică, dar n-ar trebui politizată și mergem la... Ce numiri politice sunt acolo? Ia uite Nicoleta Nicolicea, soția deputatului PSD Nicolicea, cea care conduce de 2 ani departamentul Brua a Transgaz, care un salariu avea în 2019 vreo 11.000 de lei. Ok? Băi, doamna a fost gazetăriță de Cancan. Acum, sigur că nu știu dacă e foarte porcos sau foarte ceremonios sau foarte creștinesc să mă gândesc că numai de-aia a ajuns acolo, din gazetăriță de Cancan, la Brua, ca să vedeți ce înseamnă să gândești pe termen lung, pentru că ai fost nevasta lui Nicolicea. Nicolicea e tipul ăla, știți, destul de inaccesibil, așa ca așa, repetent la prima facultate și a mai făcut a doua facultate la distanță, o dat un enter, diplomă, la revedere, pa, PSD, pa. Bun, și atunci te gândești, noi chiar nu avem nicio problemă cu numirile politice? Știi că mai vin câțiva și zic, domnule, păi dai normal să numească directorul, să mor tu. Dar de ce e normal să numească directorul? Țara asta este un fel de pizza din care vin partidele și, atenție, nu doar PSD-ul, s-a întâmplat aici că e cu Brua. Amintiți-vă de apele române. Nu, dacă scodolim bine în ungurește, găsim și acolo tot felul de chestii. Adică, de câte ori s-a mers la guvernare, s-a mizat pe lipsa unei legi. Bă, tată, dați o lege. De la subsecretar de stat, cine mai numește politic, da, intră în sfera corupției, traficului de influență, faptelor asociate corupției și dacă ești un alt demnitar, sub 10 ani de pușcărie cu executare, nu există. Bă, și ai băgat 2-3 de ăștia care stau în Doftana spre liberare cu aia mare, mintea mare, da. Gândiți-vă, nu vă gândiți la ce m-am gândit eu, că e porcos. Ok? Da? Și atunci, băieți, scrieți poezii. Nu mai poți veni tot timpul, vai, știți, noi suntem nedreptățiți. Noi ne nedreptățim pe noi înșine. Înțelegeți? Uite, apoi, mergem mai departe. Iau de pe profit.ro. Să vedem. Detaliile intrării Romgaz în proiectul LNG de la Alexandropolis. Da? Ar diversifica sursele de import de gaze ale României, la cât s-ar ridica investiția inițială, adică puteam să intrăm pe o chestiune asta de economie interconectată prin care am fi scăpat de dependența de ruși. Ok? Și asta era în, nu știu, când, cred că înainte cu un an. Bun? Romgazul, în sfârșit, împreună cu bulgarii, împreună cu grecii, hai să investim că nu e așa de mult. Și ce se întâmplă? Același Romgaz. Numiri politice, vai de mine ce gură spurcătam. Ok? Același Romgaz, dacă îmi dai poza următoare, aflăm, nu de la români, nu, aflăm de la Serbia Energy. Ok? Din Serbia. Au trebuit să mă duc să vedem, bă, nu scrie nimic? Ba da, și am găsit în Serbia. Romgaz nu va participa la terminalul LNG, da, de la Alexandropoli. Proiectul Alexandropoli. Adică am făcut, ne-am cotcodăcit, domnule, să vedeți că facem cu grecii și aducem și o să fim tari și o să fim mari. Și aflăm din presa străină că, de fapt, știți, am avut o Tesla și ne-am dat am lovit o oaie cu Tesla. Am dat cu Tesla în oaie. Da? Că am văzut o oaie și am țăpat cu Tesla după ea. Și cum se numește asta? Datul cu Tesla în... Repetați după mine. De ce oi? Că nu avem mai multe. Că știi că pe ăla îmi șoptește Cosmin în cască, zi oi, nu zi oaie, că se interpretează. Dar dacă zic oi, păi n-am avut noi Miorița și el avea oi mai multe și mai conute și l-au omorât ăștia. Și ăla fraierul, în loc să se bată cu ei, fluieraj de soc, multice cu foc, floaie verde, mama mia ce rimă mi-a venit în cap. Ok? Bun. Și atunci vă dau un mesaj de la o doamnă.
le primesc, Cosmin este atent. Foarte bine a spus, zice Cristina, acum 4-5 minute. Ne-a deranjat, de fapt, falsul motiv invocat de austrieci. Dacă ne-ar fi respins invocând motivele adevărate, ca să fim serioși, ce au făcut ai noștri cu legile justiției strigător la cer, plus multe altele pe care le cunoaștem, atunci niciun român n-ar fi fost atât de revoltat. Supărați am fi fost, dar nu ne simțeam nedreptățiți. Vedeți? Practic, toată nebunia asta cu Schengen se împarte între neputința noastră și hămeseala noastră și calculele meschine ale tovarășului cancelar. De ce a făcut asta? Pentru că a putut. De ce a putut? Că am fost mici. De ce am fost mici? Că noi ne-am făcut mici. Țineți minte, în 89, că se împlinesc 33 de ani, da? Am intrat fără un leu datorie externă, am intrat cu o industrie care bâșbâia, nu bâșbâia, da? Mereau tractoarele la export, ok? Am intrat ca fiind cel mai simpatizant popor din Europa, cel puțin. Asta se întâmplă când ai revoluții direct și vezi că oamenii sunt capabili să moară pentru libertate. A intrat, ți-o dat Dumnezeu mură în gură, mă. Ți-o muiet postmagii. Postmagii, da? Erau moi. Și ce ai făcut? Ai luat o Tesla și ai găsit o oaie și ți-ai dat cu Tesla oaie, oi. Publicitate. Eu cred că dacă nu punem mâna pe carte, ne ducem dracului. Și o să vă spun de ce. Toate porcăriile astea care se întâmplă, și atenție, nu nouă neapărat românilor, nu lor neapărat bulgarilor, ci în toată Europa, duc spre un fel de degenerare civilă. Este un studiu foarte, foarte relevant, făcut pe Asia de Sud-Est, Singapore, Vietnam, etc., ok, și pe Europa, în 2012. Îl citează Woolridge în Meritocrația talentului, da, Aristocrația talentului, și se arată că tinerii din Asia de Sud-Est, acolo unde examenele sunt examene, unde se învață de să meargă, au o capacitate de reziliență mult mai mare decât europeanul. Europeanul educat. Dar europeanul s-a dus mai mult către filozofie, către să nu fie foarte lucrativ, să fie așa de discuție. Ce fac eu acum, de fapt? Mama mia. Vezi? Ca să vezi. Oglinda. Da? Ceva de științe sociale, științe politice, ceva să. În timp ce, în Asia de Sud-Est, la mare căutare este ingineria, este inovația. Bun, de aici capacitatea de reziliență. De ce zic că dacă nu punem mâna pe carte, dacă nu vor respecta școala, ne ducem dracului. Și când zic dracului, aici mă întorc la România, unde există 42% de analfabeți funcțional. Da? Bun. Eu am fișat, astea să știți că sunt fișele mele am prost obicei sau bun obicei, habar n-am încă, da? Din facultate, să fișez cărțile. Citești și plăcerea aia a textului, da, să spui lucrurile importante. Și m-am uitat cum au reușit națiunile alea din Asia de Sud-Est, vai de mama lor, numai mărăcini creșteau, de exemplu, în Singapore, și aici o să apară cartea lui Valer Suian. E un tip câteodată enervant, dar eu îmi permit să mă sfădesc așa amical cu el, pentru că eu am citit cărțile, inclusiv aia cu lalele și electronică, după care zburam toți în 87, la Etura Sport Turism. Și atunci, din contrele astea, mai aflu eu. Mă rog, el mai puțin poate să afle de la mine, că el mai în vârstă decât mine și cu altă experiență. Bun. Și mi-am văzut tot felul de chestiuni acolo. Bă, cum s-au ridicat astea? Că Singaporele era vai mama lui. Gândește că insula aia, Singapore, a fost arsă pur și simplu, n-au rămas decât niște mărăcini ca după vulcan, de portughez. 200 de ani, cred că nici Port Mistrez nu mai erau pe acolo, da? Ăștia erau, acum 50 de ani, un fel de, eu știu cum să zic, nu avem echivalent în Europa o asemenea pustietate. Gândiți-vă că premierul lor, acum 40 de ani, a izbucnit în plâns la televizor, plângea. Dom'le, suntem ne obligă Malaezia să fim independenți. Ce o să ne facem? O să mânim de foame. Inclusiv apa potabilă, prin conducte, vine din Malaezia. Da? Și au făcut o minune. Și au zis, bă, trebuie să investim dracului în educație, în sănătate și în performanță. Da? Dar au mai pus o chestie. Băiete, cine mișcă, mișcă. Adică te-am prins că-i corupție, te-am prins că-i cu minciună, la revedere, pa, salutări la mama ta. Ok? Și atunci,
Da? Ăsta e Singaporele ăla de acum vreo 40-50 de ani. Uite-te, Del Mare, full, da? Un sat pescăresc, vedeți acolo în jos, niște bărci de alea cu copertine, zici că sunt șetrele de la noi, ok? Și Cosmin, dacă poți găsi și acum o poză, ca să vedem ce se poate face în 40-50 de ani dacă ai căpățână. Da? Atenție, de la Revoluție au trecut 33. Noi n-am avut probleme în restaurant, că n-am avut apă de băut, un parizer mai găseai, mai aveai o pilă, îți mai dădea nu știu ce, mai dădea și o carte. Astăzi, Del Mare, mâncui sufletul de Singapore, ăsta este satul de pescari. Prin școală. Înțelegi? Școală. E adevărat că acolo îți mai dă și cu bâta la cur dacă faci tot felul de porcării sau iei și o amendă de $100 dacă arunci guma de mestecat pe stradă. Dar eu zic, bă, până la urmă, sună urât, dar parcă e normalitatea. Știi, a fost un scandal cu un olandez, a venit în Singapore și ce s-a gândit el după ce s-a uitat la stele? Eu am văzut că s-a aliniat niște stele pe acolo, scos și pe din buzunar și a început să vopsească, să scrie pe vagoane. Un pic de pușcărie, nu mult, cât să aibă așa stresul ăla. Niște bătăi cu bambusul, vreo 20 de bătăi la funduleț, pe la propriu, plus o amendă, plus spală tot, vopsește tot. Toată lumea, vai, dar cum se poate să umiliți așa omul? Și au venit ăștia și au zis, mă băiețe, dar cum se poate să vină să umilească comunitatea, că din banii comunității noi am cumpărat vagoanele astea de metrou și au venit porcul ăsta, dobitocul ăsta și-a dat cu spray-ul să scrie el I love Mărioara. Totul că te-am prins, cine mișcă, mișcă brișcă, da? Dar m-am uitat după la funcționarii publici, pentru că ei au dus în toată Asia de Sud-Est, au dus țările alea spre niște, poți să-mi găsești niște poze sau cu Malaezia. Malaezia despre care nu știm mare ce e Malaezia. Bă, tată, Malaezia e ceva ce noi doar visăm. Vietnamul ăla comunist este doar ceva ce noi visăm. Nu mai vorbim de altele. Vorbim totuși de ăștia unde mai înțeleg cât de cât libertatea. Ok? Și ce au făcut? Au luat modelul lui De Gaulle din 1946. Ce au făcut De Gaulle? Au zis, băi, dracu să ia tăți ăștia, Franța este prăbușită în sine, vai de capul lor, îți cu libidoul la pământ francezii, da? Asta e Malezia. Vai, dar ce blocuri, parcă e sectorul 1 din București sau Mănășturii din Cluj. Nu seamănă cu România. Incroyabil mâncați așa. Da? Dar de ce se întâmplă asta? Pentru că a investit în onestitate publică. Ce a făcut De Gaulle? De Gaulle a văzut, așa cum v-am spus, francezii în 45 libidoul la pământ. Doamne, ne-au bătut nemții, acum vin și ăștia americani și sunt mai faini decât noi, se uită mândrele către ei, noi suntem mai Spanish Cocker, da, fac ăștia bancuri, că suntem singurul popor care avem tancuri cu oglindă retrovizoare, când fugeau așa, veneau nemții și ei fugeau și atunci trăia retrovizoare la tancuri, ok? Și ce a făcut? A făcut ENA, Ecole Națională de Administrație. Bun. Și acolo o băga niște tineri și o băieți. Radeți tot. Radeți tot bătrânetul de aici, voi sunteți plătiți ca studenți, ca și cum ați fi avut deja salariu, dar aveți niște obligații. Să mergeți în toată Franța și să vorbiți despre reformele noii republici. De ce este statul important și de ce ești tu cetățeanul important, de ce legile sunt importante, de ce urile astea pur și simplu aveau normă, da, să meargă interviuri în ziare, interviuri la radio, ok? Altă chestiune luată, da? Anii 50. Nu se gătaseră anii 50. Schlesinger, da, Schrödinger, nu Schlesinger, Schrödinger este părintele fizicii cuantice, dar în același timp un mare filozof și un mare, nu știu cum să zic, manager al realității imediate. Adică omul, într-o frază, ți-a spus diferența între om și animal. Da? Animalul este vreau, omul este trebuie să. Și am rezolvat problema. Animalul face doar ce vrea el. Omul știe că trebuie să supună anumitor reguli pe care el însuși, împreună cu societatea, le-a creat. Bun. Și ce au făcut ăștia? Bă, și-au făcut și ei niște instituții. Și mi-am luat aici, uite, în Coreea de Sud funcționează Corpul Înalților Funcționari, adică elita incredibilă a statului. În Thailanda, funcționari cu înalt potențial. În Malaezia, Talent Corp, adică
Pur și simplu statele au văzut că intră într-o concurență, mai ales acum, cu marile corporații. Gândiți-vă că sunt cel puțin 30 de firme așa pe care le putem vedea repede pe Google în lume, care au PIB-ul mai mare decât al României. L-ați văzut pe Elon Musk, care dacă vrea, dă semnal de satelit Ucrainei, dacă nu vrea, nu vrea. Acum i-au scos și de pe Twitter, adică se întâmplă lucruri. Globalizarea cere performanță și de la stat. Până acum statele au fost comode. Unde lucri? La stat. Uai, ce frumos! La 9 ajung la serviciu, până la 10 soliter, la 11 îmi beau cafeaua, la 2 mă duc după copii la grădiniță și la 4 sunt acasă, dragă. Și dacă vrei, poți să mă suni între 10 și 12, că n-am foarte mult de lucru, să-ți dau rețeta aia bună de la mama de zacuscă. Înțelegi? Ăsta era statul până acum. Ei bine, competiția asta globală, competiția privat-stat, deja devine competiție, a fost doar geoeconomie. Și acum, de la războiul din Ucraina, vedem că este și geopolitică. Ei bine, schimbările astea trebuie cumva să le înțelegi. Și dacă nu pui mâna pe carte, de unde mama măsii să înțelegi tu ce scrie într-o carte și ideile alea care au o grămadă de litere mici și pe tine te-o enerva literele astea mici încă din clasa 1. Bun? N-ai cum să înveți. Și atunci vii și ce se întâmplă în România? Și mă duc la Radio Iași. La Radio Iași mă duc pentru că am văzut acolo cum fac ei reclamă unor tipi. Fiecare om are dreptul la opinie. Din punctul meu de vedere, un pic ciudate opiniile astea, atâta vreme cât refuză Europa, așa cum ea este acum, imperfectă, dar în același timp locul unde toată lumea vrea să ajungă. Bun? Și Radio Iași spune, domnule, o să fie o conferință de est, o perspectivă suveranistă asupra viitorului României. Iași, eu am șters acolo ca să nu mă dau data, Radio Iași. Da? Invitați, etc., v-am spus, toată lumea are dreptul la opinie, o perspectivă suveranistă, conferința de est. Bă, băieți, dacă noi făceam conferința asta de vest în Ardeal, că atunci când auziți de Transilvania, repede sunteți cu craci în sus și v-ați făcut praf libido 2 săptămâni, ok, turbați. Dacă e Moldova, dacă e în Valahia, nu e nicio problemă. Ardelenii să nu zic, bâs, da? Și atunci te întrebi. Și m-am uitat acolo și era un nume care mi-a sărit în ochi. Domnul Manole, Gică, nu Gică Hagi, domnul Manole. Și bă, unde am mai auzit eu numele ăsta? Și mi-am amintit că am văzut o carte a domnului. Domnule, Corneliu Zelea Codreanu, un om al istoriei mari. Corneliu Zelea Codreanu a fost un ucigaș, în primul rând, da, prefectul omorât pe scările, etc., ok? Da, cu mânuța lui. A fost un antisemit. A fost un tip care nici măcar nu era român, dar a profitat de românismele astea exacerbate, un om ale căror discurs, de exemplu, a făcut prima victimă foarte repede. Un student la teologie, bătut, ajuns în spital de ceilalți colegi teologi, da? Și hăcuit cu cuțitele, 11 studenți teologi, poliția i-a găsit, în timp ce îl hăcuiau pe ăsta cu cuțitele pe patul de spital, murmurând cântece bizantine religioase. Deci că Dumnezeu era acolo să le dea Red Bull, nu-i voie, că e austriac. Ok? Să le dea ceva energizant. Ok? Ăsta a fost. Și după m-am uitat și am zis, bă, stai un pic. Și văd emisiune cu domnul ăsta, cu domn Gică, Mâncățeș, da? Despre Zorea Codreanu. Și am ascultat emisiunea. Bă, ok, nu mă culc, azi noapte pe la 2, da? Hai să vedem ce asta. De fapt, în emisiune e foarte parșivă pusă ideea. Domnule, știți, de fapt, ăștia au fost numai anticomuniști, pentru că venea bolșevismul și ăștia și-au dat seama că trebuie să apere țara. Adică, dintr-o dată, mi-i aduci ca niște apărători ai națiunii. Nu domnul Gică, Gichetto. Era un ucigaș. Legionarii au fost, mulți dintre ei, niște ucigași. Da? Au omorât premieri, l-au omorât și pe Iorga ăla pe care tot scot ăștia în față, au omorât o grămadă de oameni. Cum să zic, au fost mai naziști decât naziștii. Despre asta este vorba. Și totuși acum vine un radio public care vine și pe impozitele tale și pe impozitele mele
Și zice, domnule, știți, vă informăm că promovați astfel de chestii. Dacă eu aș promova acum doar Transilvania în Schengen, mâncut sufletul tău de Radio Iași, ce ai zice? Vai, separatistul, nu mai pot dormi, la revedere nevastă, s-a dus dracul libidou. Da? Că mulți zic așa, că Bulgaria de Sud și Bulgaria de Nord au oprit Transilvania să intre în Schengen. Mulți spun așa, dar nu o să auziți și nu o să vedeți niciodată pe ecranul ăsta și nici promovată astfel de idee. V-am spus doar că există. Așa cum există și la voi. Putea să spuneți voi, Radio Iași, ne pare rău, chestia cu suveranismul într-o Românie slăbită de propria neputință, nu putem. Singura noastră șansă este Uniunea Europeană. Așa cum singura noastră șansă de securitate este NATO. Nu putem discuta că sunt națiuni suveraniste. Sunt. Există suveranism total în Coreea de Nord. Există suveranism în Rusia. Există picături de suveranism în Ungaria. Doar că, dacă ați văzut în ultima lună, ungurii vin la Oradea să cumpere zahăr, făină și de asta, că nu prea se găsește acolo. Inflația undeva la 20 și. Ok? România așa mai necăjită cu mâini, cât de cât ține cu dinții de euroatlantism. Și asta va trebui să facă. Bun? Bun. Mergem mai încolo și zic așa. Bă, ok, ne-au tras ăștia de la Viena, asta este. Să știi că pentru mine din Ardeal, da, eu fac emisiunea din Cluj, este destul de dureros, pentru că noi ne-am uitat întotdeauna la Viena ca la o capitală alternativă. Cu Budapesta am rezolvat-o repede, că treceam pe centură acolo, ne uitam după mândre, dacă sunt, să le admirăm și plecam. În 2 ore jumate eram la Viena. Și Viena a fost întotdeauna capitala cu ștaif, ca un fel de bunică bogată. Băi, părinții noștri sunt la București, dar avem noi o bunică, n-am văzut-o de mult, din când în când ne primește în vizită, are tot felul de chestii, stă în palat, nu stă în apartament ca bunicul, ca părintele din București și întotdeauna mergeam acolo ca să gustăm ștaiful, a ceea ce credeam noi că odată am fost. Știi? Că și ardeleanul e destul de ocoș la fazele astea și zice, băi, știi, voi că mă duc până la Viena să-mi cumpăr, și eu am fost de adevărat, da, să beau o cafea, să cumpăr rechizite copiilor, să le cumpăr haine, etc. Erau mai ieftine ca în România. Ok? Și acum ceva s-a rupt. Pentru că îți dai seama că intrăm într-o lume în care istoria nu mai contează. Asta este Europa care încearcă să se rentabilizeze, dar porcăria cea mai mare este că se rentabilizează sau încearcă să se rentabilizeze prin propriile defecte. Și noi, ca fraierii, după ei. Uite, știi cum aș fi răzbunat pe Austria? Răzbunător. Aș fi zis, băieți, ok, ne-ați dat-o? Ne-ați dat-o. Însă, eu sunt Iohannis sau Ciucă sau cine fi. Până în 30 ianuarie, da? Toți ăștia miniștri de aici rezolvați cu pensiile speciale. Da? Rezolvați legile prin care nu mai aveți voie să numiți politic. Da? Nu știu ce faceți cu bugetul, dar nu se poate să rămână la 2,1 din PIB. Da? Altă chestiune, băgați în lege și schimbați Constituția, că v-am dat 70% majoritate. Schimbați Constituția, nu mi se rupe mie de articolul 1 din Constituție, puteți să rămâneți și hipercentral, hipernațional, hiper. Vreau în Constituție să iau ceva, mă bucur că v-am cunoscut, domnule cancelar al Austriei, ceva din Constituția austriacă, din legile austriece. De exemplu, scrie acolo că un cetățean care a fost condamnat la mai mult de 1 an de pușcărie nu mai are dreptul să candideze. La noi, dacă mâine vreau să angajez un pasnic aici, la platoul ăsta, vine ITM-ul și îmi spune, e ok, domnul German, știți, dar trebuie să aducă cazierul. Dar de ce să aduc cazierul? Știți, este pasnic. Aoleu! Și ce să ia? Dacă vă fură parul, tu l-ai, Doamne. Dacă vrei să te angajezi profesor, trebuie să duci cazierul. Dacă vrei să te angajezi ce vrei tu în țara asta, trebuie să duci cazierul. Dacă ești parlamentar, ministru, mi se rupe. Ok, domnule, dacă l-am pus pe Bădălău, ministrul al economiei, ăla care o fura saci de greu, acum cerem la un parlamentar, chiar așa de nesimțit să fie poporul român, încât să ceară unui parlamentar să nu fi făcut pușcărie. Dă-o dracului de țeavă. Suntem creștini, bă. Cum putem să-i facem așa ceva omului? Că ce păzește? Păzește pe mama dracului, da?
Da, și primari aleși din arest. O formulă de milă, aproape creștină. Dar cum să lași pe omul ăla în arest? Pune-mă dracului într-un birou. Da? O furat, da, o și făcut, mă. Ce-au făcut? Au pus niște beculețe foarte frumoase, știți? Erau niște beculețe, domnule, că nu aveau ăia din satul vecin. Și cum să nu-l aleg? Da, asfaltul a făcut. Lasă cu asfaltul. Apă aveți din fântână. Un pipi mic, un căcâgea. Bă, tătu, că noi suntem în fundul curții, băi. În fundul curții. Și aia pentru că au venit austriecii, tată. Ca să vezi, istorie. Și au obligat pe românii de aici, băieți, nu mai faceți căcâgea în păduri sau în tufișuri. Sunteți obligați să aveți latrină afară. Aoleu! Ce să ne facem? Depinde cum te trece. Bun? Despre asta este vorba. Pentru că avem o grămadă de nelămuriri. Și uite, îmi spune doi amici am. Da? Nu le-am pus numele, că așa, o să înțelegeți ce. Îmi zice un amic care a fost cu o mândră din Cehia, da? Poți să mi-l dai? Imediat, îmi zice așa. În 2000, dă-mi să-l citesc și eu. În 2000 am avut o prietenă din Cehia. Tatăl ei era șeful finanțelor din orașul Sumperg, avea o Skoda Fabia și o căsuță mică. Nu era bogat. În aceeași perioadă, la Oradea, șeful adjunct de la finanțe, era unul la Scău, umbla cu Merțan S-clase și avea mai multe proprietăți imobiliare decât Gigi Becali. Fata din Cehia nu înțelegea cum este posibil asta. La ei, șeful finanțelor era un simplu funcționar, relativ bine plătit, dar fără să aibă bani de merțane sau de tot felul de chestii imobiliare. Ca să vedeți. Vai de mine, ce le-am enervat. Dar cum puteți să spuneți așa, domnule? Sunteți antiromân. Oamenii ăștia vrei să meargă auzi la ăsta, cu Fabia? Când s-au făcut merțane în lume? Să n-ai o comandă pe volan? Pe dacă m-a pus statul acolo, m-a pus ca să mă îngraș. M-a pus ca să strofoc mintea. Și un prieten din Austria care îmi scrie, un prieten foarte bun, Adi, mi-a dat un mesaj, să știi că șeful Nicoletei din Austria și-a cerut scuze de la angajații români pentru rahatul guvernanților. Este vorba despre rahatul domnului Nehammer, care se traduce printr-un neciocan. N-ai mai avea ciocan, muriți la intrare, motorul de la Merțan. Când se deschide poarta, să-ți moară la intrare motorul de la Merțan. Abon antedeur, salut! Ne vedem și mâine. Mamă, cum sună asta, ca o romanță. Nu Corina Căria cânta chestia asta. Ne vedem și mâine. Dar ne vedem și mâine.